Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a Student Life. În emisiunea de astăzi vom discuta despre simularea examenului de admitere și cursul de pregătire pentru admiterea la Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș. Alături de mine se află colegii mei Dragomir Andrei, coordonatorul simulărilor din 2019 și Corou Dragoș, vicepreședinte Relații Interne a Ligii Studenților. Vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația noastră. Bună seara, Emeșe, mulțumim și noi pentru invitație. Întotdeauna este o plăcere să fim alături de colegi în emisiunile din acest studio și de asemenea este o plăcere să discutăm despre subiecte atât de importante cum este simularea examenului de admitere. Bună seara, Emeșe, mulțumim frumos pentru invitație, este o onoare pentru noi să ne aflăm astăzi alături de tine. În primul rând, dacă ați putea să ne transmiteți câteva noțiuni introductive despre cursuri și simulare, ce sunt acestea și cui se adresează? Ca să o luăm cu începutul, simularea examenului de admitere este unul dintre cele mai mari proiecte ale Ligii Studenților, realizate în parteneriat cu Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș. Așa cum îi spune și numele, acest proiect este menit să reproducă cât mai fidel momentul susținerii examenului de admitere, atât prin testarea cunoștințelor teoretice ale candidaților, cât și prin testarea abilităților de management a timpului. Cursurile de pregătire pentru admitere sunt realizate de către universitatea noastră în parteneriat cu Liga Studenților și au scopul de a facilita procesul de învățare pentru examenul de admitere. Cursurile sunt susținute de către cadre didactice din universitatea noastră. Oricine dorește să susțină examenul de admitere, este binevenit să participe atât la simulările examenului de admitere, cât și la cursuri. Îți mulțumesc, cred că ai conturat o imagine foarte completă a ceea ce înseamnă aceste evenimente. În continuare, haideți să urmărim împreună clipul de promovare al simulării. Am revenit, așa cum spunea și colegul meu și este prezentat și în clipul de promovare al simulării. Aceste evenimente sunt menite să pregătească viitorii studenți ai universității. Cu privire la acest topic, simularea se pretează pentru admiterea la toate profilele medicale ale universității? Da, simularea examenului de admitere este destinată tuturor candidaților, atât celor care doresc să susțină admiterea la una din facultățile medicină generală, medicină militară, medicină dentară, care au program de studiu de 6 ani, cât și pentru facultatea de farmacie, care are un program de studiu de 5 ani, cât și facultățile de specializări mici, și anume asistență medicală generală, balneofiziochinoterapie și recuperare și nutriție și dietetică. În ceea ce privește admiterea, de un regim special, să spunem așa, beneficiază cei de la medicină militară, care, pe lângă proba teoretică, trebuie să susțină câteva probe adiționale, și anume probe sportive, probă lingvistică și un examen psihologic. Cred că ai subliniat câteva aspecte foarte importante. Cum vor putea elevii să participe la aceste activități? Cei care doresc să participe, în primul rând, la cursurile de pregătire pentru admitere, pot să facă asta prin completarea formularului care urmează să fie publicat pe site-ul universității. Cei care doresc însă să participe la simularea examenului de admitere trebuie să urmeze câțiva pași simpli. În primul rând, trebuie să completeze formularul de înscriere care va fi publicat pe site-ul simulării simulare.lstgm.ro. Ulterior, trebuie să achite taxa de 50 de lei prin plata cu cardul, direct pe platformă, prin depunerea de numerar la orice sucursală bancară. De asemenea, plata se poate achita și la fața locului sau în zilele precedente simulării, după un program care urmează să fie publicat pe site. După achitarea taxei, participanții vor primi un bilet în format electronic pe adresa de e-mail, care urmează să fie prezentat la intrarea în sala de concurs în ziua susținerii examenului. Foarte interesant. Sunt de părere că inițiativa voastră de a avea bilete în format digital și a avea posibilitatea de a plăti
online este foarte importantă, atât din punctul de vedere al reducerii deșeurilor, dar și pentru că ușurează foarte mult metoda de plată. Care va fi frecvența acestor activități, atât a simulărilor, dar și a cursurilor? Cursurile de pregătire pentru admitere vor fi în număr de 5. Programul urmează să fie afișat pe, așa cum am spus, pe site-ul universității. În ceea ce privește simularea examenului de admitere, prima simulare va avea loc în data de 1 martie, iar înscrierile vor începe în data de 1 februarie. Simulările vor fi în număr de 3, la fel ca anul trecut. Cu privire la conținutul unei simulări, ce ne puteți spune despre întrebările care sunt conținute în acest test, în comparație cu admiterea propriu-zisă, dacă întrebările pot să conțină imagini sau scheme, care este metoda de corectare, dar chiar și cea de contestație a anumitor întrebări? Ne străduim ca nivelul de dificultate al întrebărilor regăsite în simularea examenului de admitere să fie cât mai apropiate de nivelul de dificultate al întrebărilor regăsite în examenul de admitere și pentru acest lucru Comisia de studenți și cadre didactice care realizează testele depun eforturi substanțiale. Modul de corectare este totul sau nimic, la fel ca la admitere. Ce înseamnă asta mai exact? Dacă o întrebare are 2 răspunsuri corecte și candidatul bifează doar un singur răspuns corect, acesta nu va primi punctaj pe acea întrebare. De asemenea, dacă o întrebare are 2 răspunsuri corecte, candidatul bifează un răspuns corect și unul greșit, acesta de asemenea nu va primi nimic pe acea întrebare. Întrebarea va fi punctată doar dacă candidatul răspunde corect cu ambele răspunsuri. În ceea ce privește examenul la biologie, întrebările pot să conțină atât scheme cât și imagini, iar examenul la chimie este realizat în conformitate cu programa care urmează să fie publicat pe site-ul universității. Contestațiile pot fi depuse de către candidați după susținerea simulării examenului de admitere în campusul universității, locul exact urmând a fi precizat pe site-ul simulării. Există vreo diferență între numărul total de răspunsuri corecte între diferitele specializări? Da, testele la biologie și chimie pentru specializările mari pot conține 1 sau 2 răspunsuri corecte. În ceea ce privește specializările mici, aceste teste sunt doar din biologie și au doar un singur răspuns corect. Înțeleg că vă străduiți sincer pentru a realiza o experiență cât mai fidelă. Dragoș, dacă ai putea să ne spui despre echipa care stă în spatele unei simulări. Sigur că da. Cum spunea și Andrei, este un proiect de mare amploare care s-a organizat atât de Liga Studenților din Târgu Mureș, cât și de Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș. Practic 2 entități interdependente care au un singur scop, promovarea educației în această universitate. Din partea universității, practic sprijinul pe care ei ni-l oferă este foarte vast și nu am putea să ne descurcăm fără suportul lor. Aici vorbim despre oameni din partea editurii universității care ne ajută cu printarea subiectelor, de oameni de la Departamentul de Informatică care ne ajută la partea de corectare a subiectelor și de realizarea baremelor, astfel încât se elimină eroarea umană când vine vorba de corectare și se reduce substanțial timpul de corectare a subiectelor, urmând ca acești candidați la simulare să primească rezultatele de cele mai multe ori în următoarea zi. Tot din partea universității ne bucurăm de cadrele universitare care ajută la realizarea cursurilor de pregătire, dar care verifică și subiectele pe care studenții le realizează pentru această simulare. Liga Studenților, bineînțeles, vine cu partea de voluntari, ei organizează sălile în care se va susține simularea, ei realizează subiectele atât la partea de biologie cât și la partea de chimie, atât pentru specializările mari cât și pentru specializările mici. Ei întocmesc caietele de examen
și ulterior supraveghează sălile și ajută la partea de contestații unde vor fi discutate problemele sau eventualele probleme întâlnite în timpul simulării. Aceste subiecte sunt oferite pentru ambele limbi de predare? Da, subiectele sunt realizate atât în limba română cât și în limba maghiară, urmând să fie traduse. Se fac inițial în limba română, dar apoi sunt traduse în limba maghiară și se încearcă să fie făcută traducerea cât mai fidel pentru a nu exista probleme de înțelegere la nivelul subiectelor. Sunt convinsă că toată această muncă depusă va duce într-un final la rezultate excepționale. Andrei, dacă ai putea să ne spui dacă pentru edițiile de anul acesta ale simulării, dacă se pregătește ceva nou? Da, sigur. Încercăm să venim de fiecare dată cu ceva nou în fiecare an. Așa cum anul trecut am implementat această nouă modalitate de plată și implicit de obținere a biletelor pentru participare la simulare, și anul acesta pregătim ceva nou prin realizarea unor pachete. Ce se înțelege de fapt prin aceste pachete? Aceste pachete constau în reducere de preț pentru participarea la simulare. Vor fi 3 tipuri de pachete. Primul pachet este constituit dintr-o participare unică la simulare. Prețul pachetului este de 50 de lei. Al doilea pachet constă în 2 participări la primele 2 simulare ale examenului de admitere organizat în acest an și prețul acestuia este de 90 de lei. Iar al treilea pachet constă în asigurarea participării la toate cele 3 simulări organizate anul acesta, iar prețul acestuia este de 130 de lei. Să presupunem că elevii sunt interesați de aceste pachete. Dacă achiziționează cel mai mare pachet din această ofertă, care este reducerea de care ei pot beneficia? Dacă ar cumpăra fiecare bilet la simulare individual, prețul acestuia ar fi de 50 de lei pentru fiecare simulare. Astfel, cu acest pachet, ei trebuie să plătească doar cuantumul a 130 de lei. Am înțeles. Dragoș, referindu-ne la organizația care demarează acest proiect, cum consideră Liga Studenților că aceste activități pot veni în beneficiul elevilor? Este o întrebare foarte bună, Emeșe. Simularea examenului de admitere face parte din proiectele mari ale Ligii Studenților care au, ca să zic așa, țintă către elevii din liceu. Un alt proiect despre care putem vorbi ar fi Universitatea de Vară pentru elevi. Aceste 2 proiecte consacrate sunt dedicate educației și promovării învățământului în Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș și practic se realizează un circuit. Majoritatea studenților sau elevilor care vin la Universitatea de Vară pentru elevi îi vom regăsi și la simularea examenului pentru admitere, asta fiind ca o confirmare că prima etapă a avut succes, îi reîntâlnim la simulare, iar ulterior sperăm să îi regăsim și la admitere. Cu siguranță mulți elevi, dar chiar și mulți părinți se întreabă deja cum și când va avea loc admiterea propriu-zisă. Unde vor putea aceștia găsi informațiile necesare atunci când momentul va fi potrivit? Toate informațiile legate de admitere pot fi găsite pe site-ul universității, pe www.umfst.ro, la rubrica admitere. Acolo vor fi publicate toate informațiile necesare. Acolo se va publica și tematica pentru fiecare opțiune a candidatului, pentru fiecare facultate. Va fi explicată procedura de admitere, la fel procedura de înscriere. Acolo se va publica și linkul către platforma online, pentru că înscrierile la admitere se fac doar pe platforma online și acolo vor fi updatate pe pagină fiecare informație și fiecare noutate care vine cu timpul. În cazul în care apar anumite nelămuriri, cum pot cei interesați să comunice cu voi? Cei care au anumite nelămuriri sau întrebări ne pot contacta pe pagina de Instagram a Ligii Studenților, LSTGM, pe grupul oficial al simulării examenului de admitere, cât și pe site-ul simulării, așa cum am menționat și anterior, simulare.lstgm.ro, la secțiunea Contact. În încheiere, dacă ați dori să transmiteți un mesaj celor care ne urmăresc. Am dorit să invităm toți elevii care sunt interesați să devină studenții Universității de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș,
să se înscrie la aceste simulări, deoarece noi considerăm că vor fi în beneficiul lor. Cum a spus și Andrei, ținta noastră este să realizăm aceste simulări cât mai aproape de examenul de admitere și trebuie luat în calcul faptul că acest examen de admitere este un examen stresant. Simulările sunt doar niște teste cu rol pregătitor care pot ajuta atât din punct de vedere psihic, pot ajuta la pregătirea psihică a unui candidat, dar și la managementul timpului, la fel cum zicea și colegul meu, Andrei. De aceea noi încurajăm fiecare elev care dorește să participe la concursul pentru admitere să se înscrie la aceste simulări și să beneficieze de toate aturile pe care le va avea. Drumul spre o carieră medicală de succes este cu siguranță unul foarte anevoios, cu multe urcușuri și coborâșuri, însă cu siguranță satisfacțiile vor fi pe măsură. Mult succes tuturor! Vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de Mulțumim noi. și noi. Mulțumim frumos pentru invitație! Sunt convinsă că ați transmis niște informații foarte prețioase pentru cei care ne urmăresc și sperăm că acestea să le fie de ajutor. Iar dumneavoastră vă mulțumim foarte mult pentru că ne-ați urmărit și vă așteptăm cu mare drag și ediția următoare.